știi tu că le... Știi că le-a dat panică la Da, mă, totuși, dacă nu mai bagă, că ea duce-te la București, dacă nu e acolo să închide, ce faci? Da, mă, dar s-ar putea să dea drumul la transporturile de marfă, mă. Da, mă, tati, lasă. Eu stau la nebună de 1.500.000, nu-i sănătoasă. Mă, ca bunuri, le pung acolo. Bunuri, le pung aici. Au, mai în față, încolo. Au. Haide, ne poți să intri. Dacă nu mă să face pe undeva. Zilele de colectare a sacilor galben după data de 1 iunie anul curent sunt joi Mă și blochez pe vineri. ăsta. Repartizarea pe zile și pe străzi poate fi găsită în ediția tipărită Dar din caurul la ora, ai care loc să ies. operatorului Să vedem care cartofele. Nu aș vrea de aerozia, aș vrea de albi, de lumea care. Mergem și noi? Dacă vreți. Păi haide, eu sunt de o cartofată, eu le car singura. Nu-i sunare, auzi, 1.000.000. Nu-i ca la nebunii, mă, Tamara, Denis. Ia mai panicoasă ca toți. Hai, bubu. Ce? Ia ca la rând? Ce? Păi are dreptate, dacă ți-a la rând, de ce să iau altă înainte? De ce vrea și aia să ia și n-am mai apucat? Lasă și noi, aia și n-am mai văzut banca să mai lase nimic. Denis, ia uite la tati. Ia uite la tati, uite la tati. Așa, tati, până suc. Ia stai să-ți facă tati asta după năsuc, așa. Ca asta se face până suc, așa. Așa, tati. Așa, că aia se face până suc, tati. Ușor să nu te Dacă lovești. te faci, uite că știu cum mergi. Avem în casă și acum tata s-a luat de mine, că mai aveam mătaule în sticlă. Ca nu mai